săptă, 12 marta, bolgarskata opštnost od kvartale Matej Vojevod u Trgovište са praznikuvali Den хубави обичаи – Конски великден al Tudorica, който се държу първата сăptă от Големия пост. Този празник подбелезва свръзката между човека и никва конь. У центъра на този празник и коне, най-добрият приятел на човека, но и никва помагач. Празника е бил организиран от Асоциацията Заедно на българите от Търговище с председател Мариан Костаки. На празника са зăldel по-многи официални лица, между които и депутата на българското мълчинство у Румънския парламент, господар Гюсинаков. Празника, който станал вид традиция за българите от Търговище и започнал от църквата да се благословят изваните кончета, направени от тест. След той се поделя половина на стопанина, а половина на никва конь. Мъсника благослови конете. У квартала Матей Воевод изследва след той един конкурс, у който журят и оценил най-хубавия и най-послушния конь. Празника е преключил с един хубав фолклорен програм, представен от ансамбъла Брест от Брищя, ансамбъла Хоро от Бăleni Sârb и местния ансамбъл Босилче от Târgoviște. În prima sâmbătă din postul Paștelui a fiecărui an, comunitatea bulgarilor din Târgoviște aniversează acest obicei deosebit ca însemnătate și simbolistică. Această dată este marcată în calendarul ortodox ca Sâmbăta Sfântului Teodor, despre care se zice că avea puterea de a se metamorfoza în cal. Iar de aici a derivat și denumirea de Tudorița a acestui obicei tradițional al comunității bulgarilor. Este o sărbătoare a anunțării primăverii și a începutului muncilor agricole, care sunt principalul ajutor al agricultorilor era calul. De aceea această zi este dedicată cailor, care în unele cazuri erau considerați ca și membri de familie, iar pentru acest eveniment fiecare agricultor vrea să aducă un omagiu calului său și să se fălească cu acesta. De aceea vreau să reamintim că noi în această situație în care suntem solidari cu Ucraina, pentru că trece prin niște momente foarte dificile. Asociația Zaedno a bulgarilor din Târgoviște, alături de oamenii cu suflet din cartier și sprijiniți permanent de primăria Târgoviște, au dorit să sărbătorească acest eveniment. La invitația președintelui Asociației Zaedno a bulgarilor din Târgoviște, domnul Ilarie Marian Costache, au avut plăcerea să ne fie alături și le mulțumim pentru acest lucru, primarul municipiului Târgoviște, domnul Daniel Cristian Stan, președintele Consiliului Județean Dâmbovița, domnul Corneliu Ștefan, deputat în Parlamentul României din partea comunității bulgarilor din România, domnul Gheorghe Naco, secretar în cadrul Ambasadei Bulgariei din România, domnul Borislav Borislalu, domnul Gheorghe Toader din partea Asociației Bălgărscă Rados a comunității bulgarilor din Băleni Dâmbovița, din partea Garnizoanei Târgoviște, domnul Major Bogdan Bărdieru, din partea Asociației Naționale Culturelor Dâmbovița, colonel Dumitru Iov și profesor Constantin Voicu. De asemenea, din partea TVR, Nicoleta Epure, prieten de suflet al comunității noastre. Și ca de fiecare dată, Asociația Bucureștiul meu drag. De asemenea, vrem să le mulțumim și sponsorilor noștri, SC Compil SA, SC Romstil, Impex SRL. Programul activităților de astăzi este următorul. Deplasarea participanților la Biserica Sfântul Nifon,
slujba religioasă de sfințire a cailor pentru prosperitate și să fie sănătoși tot anul, desfășurarea concursului Cel mai frumos cal și atelaj, spectacol de dansuri populare tradiționale unde vom avea parte de o serie de surprize plăcute. Avem alături de noi ansamblul din Arad, Brest, din satul Breștea, județul Timiș, ansamblul de dansuri din Băleni, Horo, și ansamblul Bosice al Asociației Zaedno. După spectacol vom avea decernarea premiilor concursului și în final încheierea activităților. În continuare îl rugăm pe domnul Daniel Cristian Stan, primarul municipiului Târgoviște, să ne spună câteva cuvinte, după care să dea startul activităților noastre de astăzi. Mulțumesc frumos! Bine v-am găsit, cinstit praznic. Mă bucur să fiu în mijlocul dumneavoastră, de fiecare dată cu mare plăcere. Și vreau să vă felicit pe toți pentru modul în care știți să vă păstrați și să vă puneți în valoare tradițiile. Tudorița este un obicei unic în România, dar nu este vorba numai de Tudorița, ci este vorba de o întreagă pleiadă de obiceiuri, de tradiții care sunt păstrate de către comunitatea bulgară din municipiul Târgoviște. Sigur că întreaga zonă e încărcată de istorie, întreaga zonă este încărcată de semnificații. Cartierul Matei Voievod sau cartierul sârbilor. De ce cartierul sârbilor? Pentru că ei sunt bulgari. Pentru că la momentul respectiv au trebuit să se ferească de Imperiul Otoman și de turci. Și atunci, pentru a induce în eroare, locuitorii au fost numiți sârbi și nu bulgari. Bulgaria fiind pașalet turcesc la momentul respectiv. Așadar, de asta am spus că este un loc încărcat de istorie. De asemenea, avem un port popular foarte frumos, avem tradiții culinare extraordinare și mă bucur să văd atât de mulți tineri, atât de mulți copii care participă la aceste evenimente și astfel acestea nu mor, acestea nu se pierd. Felicitări și Asociației Zaedno pentru implicare și pentru faptul că, iată, reușește să capaciteze, să organizeze asemenea evenimente. Încă o dată, mulțumesc, succes și felicitări! Îi dăm acum cuvântul și pentru președintele Consiliului Județean Dâmbovița, domnul Corneliu Ștefan. În primul rând, vă spun și eu bună ziua, vă salut cu prietenie, vă mulțumesc pentru invitație, este un moment deosebit pentru municipiul Târgoviște și pentru județul Dâmbovița. În primul rând, pentru tradițiile pe care le duceți din an în an mai departe. Și garanția noastră a tuturor sunt copiii pe care avem astăzi alături de noi, că aceste tradiții le vom continua și vreau să felicit în primul rând pe cei care au continuat aceste tradiții și în ultimul rând vreau să încurajez copiii pentru a duce tradițiile mai departe. Încă o dată felicitări pentru eveniment, vom fi alături de dumneavoastră, Doamne ajută, sănătate multă tuturor și să avem zile mai liniștite decât cele care au fost anii trecuți când n-am putut să desfășurăm acest eveniment așa cum ne-am dorit. Multă sănătate, Doamne ajută! Bun, suntem pregătiți pentru paradă? Suntem pregătiți pentru paradă? Haideți! Haideți să mergem către biserică acum.
până la Poarta Bucureștilor, se face sensul giratoriu și după aceea înapoi, da? La biserică. Puteți să-i dați drumul. Este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Doamna este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Facem Domnului să ne rugăm. Pentru pacea Lui și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintului Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru, Mifon Arhiepiscopul și Mitropolitul Târgoviștei, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce pătimesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească această apă, cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!
lucrarea cea curățitoare a treimii cele mai presus de fire. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta dămăditoare a sufletelor și a trupurilor și zgonită la toată puterea cea păduritnică Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să-i se trimite harul izbăvirii și binecuvântare Iordanului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să ne arate pe noi, fii și moștenitori ai împărăției sale, prin gustare sau stropire cu această apă Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai putere peste toată făptura, Ție ne rugăm și cu umilință cerem. Precum ai binecuvântat și înmulțit turmele patriarhului Iacov, tot așa binecuvintează și animalele robilor tăi, întărindu-le și înmulțindu-le, izbăvindu-le de toată asuprirea diavolească, de prădători, de toată bântuiala vrăjmașului, de văzduhul cel neprielnic și de toată boala cea molipsitoare. Apără-le cu sfinții tăi îngeri, depărtând de la ele toată boala și toată ispita farmecelor și a vrăjitoriei care vin din lucrarea cea diavolească, că a ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvintează, Doamne, turma aceasta și izbăvești toată răutatea, de răpirea vrăjmașilor celor văzuți și a celor nevăzuți, de cumplita moarte, de toată boala și neputința și de toată lucrarea diavolească. Înmulțește numele Tău cel Sfânt și dăruiește-i sănătate prin stropirea cu această apă sfințită. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Domnule primar, doamnă viceprimar, domnule deputat al comunității bulgare, onorate oficialități prezente la acest moment deosebit din viața comunității celor care locuiesc aceste locuri și care se simt legați sufletește de această Sfântă Biserică. Biserică ocrotită de un mare ierarh al timpurilor în care
biserica de pe aceste meleaguri a fost pusă în rânduială. Sfântul Ierarh Nifon, patriarh al Constantinopolului și mitropolit al țării românești, cel care a cârmuit biserica din țara românească și din Târgoviște, de aici, din capitala vremii a țării românești. Ziua de astăzi, în care biserica îl sărbătorește pe Sfântul Teodor Tiron, are o însemnătate deosebită pentru comunitatea bulgară, dar nu numai, ci și pentru întreaga creștinătate. Și mai cu seamă, astăzi, oamenii gospodari, oamenii harnici și buni și frumoși care locuiesc în acest cartier al Târgoviștei, își arată dragostea lor firească față de animalele cu ajutorul cărora strămoșii lor, înaintașii lor, și-au câștigat existența, și-au câștigat traiul și pe care în continuare le prețuiesc și le consideră ca unele dintre cele mai apropiate lor. De aceea, acest frumos obicei, ca în această sâmbătă, animalele să fie binecuvântate de preoți prin stropire cu apă sfințită. Obicei ce a dobândit de-a lungul timpului această denumire de Paște al Cailor sau Tudorița, așa cum este cunoscută, legată de sărbătoarea de astăzi a Sfântului Teodor Tiron. De fiecare dată când petrecem astfel de evenimente, suntem impresionați, în primul rând, de frumusețea celor care vin și participă la aceste momente. În primul rând, a tinerilor atât de frumos îmbrăcați, priviți-i și admirați-i și nu vă săturați să-i prețuiți pentru felul atât de frumos în care păstrează tradițiile înaintașilor lor. Vă felicităm, copii, îi felicităm pe cei care vă învață să prețuiți obiceiurile înaintașilor voștri, îi felicităm pe dascărilor, pe profesorilor, pe părinții voștri de asemenea, care au știut să transmită. Sunt convins că între costumele pe care le purtați, multe dintre ele au fost purtate de bunicile, poate, sau străbunicile voastre. Nu-i puțin lucru acesta. Să știți, să transmiteți și la rândul vostru să dați mai departe obiceiurile acestea frumoase. Și nu în ultimul rând, vreau să vă transmit tuturor cuvânt de binecuvântare din partea ierarhului nostru, înalt preasfințitul Părinte Mitropolit Nifon, care vă prețuiește pe fiecare în parte, care apreciază dragostea aceasta pe care o arătați față de Biserica lui Hristos și față de tot ceea ce este bine, frumos și ziditor. Vă mulțumim pentru participare și de îndată, așa cum este obiceiul, vom merge în fața bisericii, acolo unde sunt pregătite animalele și stăpânii lor, nerăbdători, să primească stropirea cu apă sfințită. Să dea Dumnezeu să ne vedem mulți ani în continuare. Urmă la părinte.
Suntem aici lângă domnul Costache și sărbătorim Paștele Cailor. Cum de Paștele Cailor, o metaforă pe care noi o folosim și ne referim la niciodată, cum de motiv de sărbătoare aici la Târgoviște? Păi, cum să știe, comunitățile bulgărești, în funcție de ocupație, au câte o sărbătoare. Cum cei din sud care sunt cultivatori de viță de vie au Zarezanul și sărbătoresc de Trifon Zarezan pe 1 februarie, tăierea viilor, la noi, comunitate fiind o comunitate de grădinari, cel mai important lucru sau unealtă pentru grădinarul bulgar și de oriunde, ce este? Sau ce era înainte? Calul. Și atunci ei sărbătoresc începerea anului agricol prin sfințirea cailor, pentru că fiecare an agricol pentru grădinarul bulgar și pentru oricine înseamnă un nou început. Și atunci un nou început să începe cu prezentarea la preot și sfințirea, cu orice început îl are omul, că face o fântână, că își face o casă. Primul lucru pe care îl face, își sfințește casa respectivă. Așa și grădinarul bulgar își sfințește calul. Iar pentru că e vorba de împărtășanie și sfințire, la fel ca la Paște, e Paștele Cailor. Și atunci, în Bulgaria, ai noștri au venit străbunii noștri au venit cu obiceiul ăsta și comunitatea de bulgari de la Târgoviște, de grădinari bulgari de la Târgoviște, păstrează obiceiul ăsta de ani de zile. Se pare că au fost primii bulgari, după migrarea din Bulgaria în timpul războiilor ruso-turce, primii bulgari liberi. Și în momentul când ei și-au recăpătat libertatea, pentru că la început au fost legați de gâlie, au fost clăcași. Ei au venit dintr-o comunitate din apropierea Târgoviște de la Băleni. Cei care au rămas la Băleni au rămas în continuare clăcași. Ei fiind liberi la 1851, după Revoluția de 1848, au făcut eforturi și cei care au avut bani și-au plătit libertatea în aur. Deci toată lumea alergă după libertate și e dornică de libertate. Așa și comunitatea noastră și-a câștigat libertatea la 1851 și de atunci au fost liberi să-și sărbătorească evenimentul ăsta, pentru că la acea vreme cel mai important sprijin al lor, al familiei, era cal. Și așa a luat ființă, sau așa a continuat sărbătoarea Paștele Cailor adusă din Bulgaria, care și în Bulgaria se mai păstrează din ce în ce mai puțin și în special în comunitățile care au și dețin cai. Am înțeles. Cum anume s-a desfășurat evenimentul astăzi? Am văzut foarte mulți cai, concurs. Puteți să-mi spuneți câteva vorbe? Păi, în ce constă evenimentul? Deci, vorbeam despre sfințire și împărtășirea cailor. După o slujbă religioasă închinată evenimentului, preoții din parohie au sfințit caii, iar după sfințire, în trecut, azi era prima zi când calul se scotea pe izlaz. După sfințire și după ce preotul împărtășea calul, era preluat de către copiii din familie și plecau cu el pe izlaz. Iar pe izlaz, copiii ce făceau? Se întreceau între ei. Fiecare, după ieșirea din iarnă, fiecare încerca să spună care e calul cel mai frumos și existau concursuri de întreceri între cai, așa cum copiii se joacă de regulă, da. De aceea și noi, ca să păstrăm obiceiul, am organizat un concurs de paradă și frumusețe cu note și a existat un juriu care a deliberat care a fost cel mai frumos cal. Până juriul a deliberat, am avut și un mic program artistic susținut de către ansamblurile bulgărești din țară. De la Târgoviște, Băleni, din județul Timiș, Bulgari, Bănățeni, am avut aspeți și cam asta a fost evenimentul nostru. La sfârșit s-a încheiat sărbătoarea cu premierea participanților și oferirea de către premii. Mulțumesc tare mult și vă doresc să păstrați în continuare tradițiile astea frumoase, pentru că, cum ați spus și dumneavoastră, în Bulgaria tot mai puțină lume păstrează. Sperăm că aici o să vă țineți tare.
Să sperăm, dar cum tehnologia avansează, din ce în ce mai mult caii putere iau locul cailor și ați observat că din ce în ce mai mult sunt cai de paradă, de frumusețe, deci țin mai mult acum oamenii cai ca și hobby. Sunt din ce în ce mai puțini cei care folosesc cai în agricultură și mai e o problemă. Îmbătrânește populația, majoritatea tinerilor din ziua de azi au migrat și așa că sunt din ce în ce mai puțini oameni care se ocupă. Noi sperăm cât putem, cât suntem în stare să ținem obiceiul încă viu. Din ce am văzut astăzi, pare că o să țină încă mult și bine și vă felicit pentru asta. Mulțumesc! Mulțumesc cu plăcere! Să rămână! Rugăm concurenții să se pregătească. Cursul va începe. Vremea ține cu noi. Bine ați venit la Tudoriță. Este o sărbătoare a anunțării primăverii și a începutului muncilor agricole, iar pentru aceasta principalul ajutor al agricultorului este calul. De aceea, în această zi dedicată cailor, care în unele cazuri erau considerați ca și membri ai familiei. Iar pentru acest eveniment, fiecare agricultor vrea să aducă un omagiu calului său și să se folosească în continuare de acesta. Le mulțumim membrilor juriului pe care i-am acum alături de noi. Domnul Gheorghe Toader, președintele Asociației Bolcări Ferrados din Băleni, Dâmbovița. Iergulov Petru, membru al Asociației Bulgarilor. Domnul Tapanov Petru, primar al Comunei Denta Timiș. Domnul Andrei Dumitru, membru al Comunității Bulgarilor din Târgoviște. Domnul Gheorghe Nacov, deputat al minorității bulgarilor din Parlamentul României. Domnul Dan Șetreanu, coregraf al ansamblului Junii Valac Târgoviște. Și nu în ultimul rând, secretarul juriului, domnul Enache Marian, profesor. Сега няколко думи на български. Господин Наков, Добър ден на всички, и на румънски, и на български, естествено. Vă mulțumesc pentru invitație. Este o plăcere să particip la această sărbătoare și o fac de câte ori am posibilitate. Nu știu dacă în ultimii ani am lipsit o dată sau de 2 ori, dar întotdeauna revin cu drag. Mulțumesc! Revin cu drag și o consider, zic eu, cea mai pură sărbătoare care dovedește unitatea și unicitatea minorității bulgare din România și acum sunt prezenți și bulgarii din Banat printr-un ansamblu de copii. Am trecut prin momente grele, minoritatea noastră, să sperăm că s-au terminat și vom putea să sprijinim orice înseamnă bulgari din România, pentru că statul român ne sprijină foarte mult și este un lucru normal ca și noi să dăm în schimb ceea ce suntem, adică să aducem această picătură de diversitate. Suntem poporul bulgar din națiunea română. Această sărbătoare este una extraordinară și prin prisma faptului că este una străveche. Calul a fost foarte important întotdeauna pentru bulgari, fie că a fost acum 1000 de ani vorba de calul de război sau că este vorba de calul care aduce bunăstare în familiile dumneavoastră.
Vă felicit încă o dată, mulțumesc în primul rând domnului Marian Costache, președintele Asociației Zaetno. Vreau să mulțumesc că am ascultat cu mare atenție cuvintele domnului primar și cu cuvintele domnului preot și le mulțumesc pentru ce au spus. Vă rog să mă credeți, ascult cu o ureche experimentată și ce am auzit mă bucură. Ne aflăm în cartierul Matei Voievod. În unele localitatea se numește Bălăini Sârbi. Aici vi se spune câteodată sârbi, dar toți suntem bulgari și mă bucur că acest lucru este recunoscut de tot mai multă lume. Haideți să facem un mic efort și să arătăm acest lucru și la recensământul care vine, pentru că asta suntem noi. Noi suntem bulgarii României. Suntem români, suntem partea bulgară a națiunii române. Vă mulțumesc tuturor, să înceapă concursul, sper să mă dovedesc la înălțimea așteptărilor în juriu. Vă mulțumesc, благодаря на всички и ви чакаме както в Банат, така и в Бălăini Sârbi, в извоарele да се срещаме на много места, защото това сме ние, българите на Румъния. Благодаря ви, да започнем. Și noi mulțumim. Înainte de a începe, mulțumim sponsorilor noștri, SC Rom Steel Impex SRL și SC Compil SA. Primul concurent, Oana Mădălina cu calul Bianca. Încurajare. În primul concurent. Hai, Oana! Mulțumim. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 9, domnul Ghergulov 10, domnul Tapanov 9, domnul Andrei Dumitru 9, domnul Nacov 10, domnul Cetreanu 9. Invităm acum următorul concurent, Pavel Dumitru cu calul Perla. Pavel Dumitru cu calul Perla. Invităm în fața jurului. Mulțumim. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 9, domnul Ghergulov 9, domnul Tapanov 10, domnul Dumitru 9, domnul Nacov 9, domnul Cedranu 9. Următorul concurent, Pavel Robert cu calul Sitos. Hai, Robert, puțin mai în față, te rog. El vrea să stea cu pașa la juriu, n-aș înțeles. Nu-i place de jur. Să-l admirați cum trebuie.
Mulțumim. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 9, domnul Ghergulov 9, domnul Tapanov 9, domnul Andrei Dumitru 10, domnul Nacov 9 și domnul Cetreanu 9. Îl invităm pe al patrulea concurent, Angel Ion, zis și Pelin, cu calul Breazu. Hai, Breazu! Puțin cu pletele în vânt, așa. Hai, băiatul! Hai, Breazu, haide! Mulțumim! Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 9, domnul Ghergulov 8, domnul Tapanov 9, domnul Andrei Dumitru 8, domnul Nacov 9, domnul Cetreanu 8. Îl invităm acum pe Mișcu Cristian Zuiac cu calul Cleopatra. Regina! Hai, Cleopatra, haide! Pe pași de dans, așa vine la noi. Apoi, hai, Cleo! Mulțumim! După cum puteți vedea la fiecare alin, câte o plecăciune în fața dumneavoastră. Mulțumim! Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 10, domnul Ghergulov 10, domnul Tapanov 10, domnul Andrei Dumitru 9, domnul Nacov 10, domnul Cetreanu 9. Mulțumim! O invităm acum pe Nicoleta Avram cu calul Aron. Hai, Nicoleta! Puține încurajări. Vă rugăm să fiți atenți, coreografia este foarte bine realizată. Dreapta, dreapta! Pe dreapta! Îl avem și pe domnul instructor. Mulțumim! Fiecare pas este măsurat, ca la dans. Întoarcă pe dreapta! Pe dreapta! Mai încoace, mai lângă mine! Mulțumim! Mulțumim, Nicoleta. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader 10, domnul Ghergulov 10, domnul Tapanov 10, domnul Dumitru 10, domnul Nacov 10 și domnul Cetreanu 10. Am vrut să zic 10 pe linie, dar m-ați lăsat să vă spun toate numele.
Îl invităm acum pe Olteanu Ion cu calul Breazu. Încă un breaz, te rugăm puțin mai în față. Puține încurajări, vă rugăm. Puțin mai tare că nu vă auzim. Mulțumim. Și calul e nerăbdător. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader, 9. Domnul Ghergulov, 9. Domnul Tapanov, 9. Domnul Andrei Dumitru, 10. Domnul Nacov, 9. Domnul Șetreanu, 8. Să nu întoarceți invers numărul acela. Următorul concurent, Popoiacu Mihai cu calul Oscar. Hai să nu! Popoiacu Mihai cu calul Oscar. Un cal de Oscar. Hai mai în față. Faceți puțin loc, este cam norocaș. Domnul instructor, te rugăm. Un pic puțin mai în față. Hop! Am înțeles că poți să întorci caii atunci când ești cu ei în călare. Ne arăți acum și cu trăsura. Mulțumim! Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader, 8. Domnul Ghergulov, 8. Domnul Tapanov, 8. Domnul Andrei Dumitru, 9. Domnul Nacov, 9. Și domnul Șetreanu, 9. Îl invităm acum pe lângă noi pe Vlad Bogdan Filici cu calul Corleone. Notele vă rugăm. Mulțumim. Domnul Gheorghe 10, domnul Ghergulov 10, Domnul Tapanov, 10. Domnul Andrei Dumitru, 10. Domnul Nacov, 9. Domnul Șetreanu, 9. Următorul concurent, Vlad Andrei, încă un călăreț, Filici Junior, cu calul Cezar.
Hai, mai mergi și pe acasă. Hai că avem treabă. Hai că avem treabă. Mulțumim. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader Gheorghe, 9. Domnul Ghergulov, 8. Domnul Tapanov, 9. Domnul Andrei Dumitru, 9. Domnul Nacov, 8. Domnul Cetreanu, 8. Mulțumim. Mulțumim încă o dată sponsorilor noștri, SC Romstil Impex SRL și SC Compil SA. O invităm acum pe Georgescu Rebecca cu calul Abel. Puține încurajări pentru Rebecca. Hai puțin mai în față. Domnul coregraf, mulțumim. Și zâmbetul, te rog? Nu se poate fără. Este prima participare a ei, deci vă rog mai multe aplauze, încurajări. Mulțumim. Jurul, vă rugăm notele. Domnul Toader Gheorghe, 9. Domnul Ghergulov, 10. Domnul Tapanov, 9. Domnul Andrei Dumitru, 10. Domnul Nacov, 9. Și domnul Cetreanu, 9. Notele de 10 au fost pentru zâmbet. Am zis. Ultimul, dar nu cel din urmă. Savciu Sebastian. Cu calul Vasilică, zis Pomonel. Să faceți loc, avem nevoie de mai mult loc aici. Mascota noastră. Bombonei! Hai băieții! Ori voi, ori Vasilică. Nu plecați de aici. Poate prea mult, mare baterie. Hai Vasilică. Hai băiatul. Puține încurajări, vă rugăm. Hai băiatul. Am zis ori voi, ori Vasilică. Încă o rând de aplauze, vă rugăm. Juriul, vă rugăm notele. Domnul Toader Gheorghe, 10. Domnul Ghergulov, 10. Domnul Tabanov, 10. Domnul Andrei Dumitru, 10. Domnul Nacov, 10. Domnul Cetreanu, 10. Acestea fiind spuse, mulțumim pentru participare. Juriul, vă rugăm deliberați. Vă invităm înăuntru pentru spectacolul folcloric. Mulțumim! După 2 ani, în sfârșit, revenim la normal și putem ține sărbătoarea Paștele Cailor așa cum se cuvine. Puteți să-mi spuneți mai multe vorbe despre ce anume ați preparat și pregătit, pentru că arăta foarte, foarte bine. Mulțumim pentru aprecieri. Noi încercam să vă spun că ne-am pierdut un pic obiceiul, experiența pe care am căpătat-o în atâta mari de ani, pentru că anul trecut, fiind situația sanitară așa cum a fost, n-am putut să ne desfășurăm, doar ne-am sfințit pâinicile la biserică, după care preotul a fost acasă și a sfințit fiecare cal acolo la fiecare gospodar. Anul acesta, cu mare bucurie, am putut să ne desfășurăm evenimentul.
ținem la această tradiție care este strict bulgărească. Noi suntem bulgari legumicultori și fiecare gospodărie pe vremuri avea un cal. Acum au și tractoare, dar după cum ați văzut, sunt câțiva cai de o frumusețe rară, iubiți de stăpâni, crescuți de dragul de a fi împreună cu un astfel de animal nobil. Este ziua în care noi sfințim acest cai, facem acele pâinici, cărora în bulgară le spunem concetă, mult iubite pâinici, toată lumea le-a apreciat. Facem plăcintă, bâlgărscă baniță, cu ouă și cu brânză, facem și o plăcintă de post cu dovleac și una cu varză acră. Asta e specialitatea unei doamne de la noi din cartier. Mă bucur că au fost foarte apreciate toate plăcințile noastre și că toată lumea s-a simțit foarte bine. Am remarcat o dorință de a intra în normalitate. Am remarcat că oamenii s-au bucurat, că am putut fi în sfârșit împreună. Este foarte, foarte bine și foarte important pentru noi să ne vedem și să facem acest eveniment și altele ce vom putea face în viitor, pentru că acești copii pe care i-ați văzut sunt dornici să înțeleagă de la noi, să vadă obiceiurile, tradițiile, să le vadă măcar în evenimente, pentru că dacă atunci când eu eram copil, bunica țesea și ce vedeți aici sunt țesături lucrate de bunicile și străbunicile noastre. Eu am pe mine o cămașă făcută de mama, un șorț făcut de bunica și o căsace se numește această veste lungă făcută de străbunica, deci eu port în sufletul meu aceste daruri pe care le-am primit de la străbunii noștri. Nu ne uităm rădăcinile bulgărești, deși noi trăim în România, suntem cetățeni ai României. Cred că suntem o pată superbă de culoare. Noi suntem iubiți în cartier, în oraș și în cartier, pentru că încercăm să păstrăm aceste tradiții. Ce poate fi mai frumos decât să îmbraci copiii cu acele cămăși înflorate și să-i vezi dansând pe scenă? Ce poate fi mai frumos să vezi că oamenii iubesc animalele, că oamenii între ei astăzi s-au îmbrățișat, ceea ce n-au putut face mult timp în urmă și au fost speriați de această grijă sanitară, nu știu cum să mă exprim mai bine ca să evit cuvântul acela pe care toți l-am folosit cu frică. Eu cred că intrăm într-o stare de normalitate, cred că este bine să păstrăm și să avem cui și cum să lăsăm aceste tradiții și obiceiuri. Este bine că am fost împreună cu copii din Băleni care au aceeași rădăcină ca și noi, cartierul de aici este format din oameni veniți de la Băleni. Este bine că au venit copii din Banat pe care îi iubim și care au fost îmbrăcați extraordinar de frumos și ei luminează cu atâta fir de aur pus și la băieți și la fete. Este bine că suntem împreună, că putem fi împreună și sper ca pe mai departe să putem să ne vedem mai des, copiii noștri să se împrietenească și să facem schimb inclusiv de rețete culinare, pentru că și în Banat știu sigur că există și urmăresc pagini în care lumea povestește și recunosc că încerc să mai iau și eu câte rețetă și noi putem să dăm rețete tradiționale bulgărești de aici. Să fim bine, să fim în pace și să ne vedem sănătoși, ori de câte ori va fi posibil. Mulțumesc tare mult și să știți că vă invităm la noi să ne gătiți ceva gustos. Cu drag. Dacă am învățat ceva de la bunica și de la mama, am învățat să fac mâncare nu numai cu mâinile, ci cu tot sufletul. Discutam cu cineva astăzi care întreba cum sunt plăcințile și am zis, dom'le, am avut grijă pentru că e normal să ai ingrediente
sigure, deci asta a fost prima noastră grijă și atunci am cumpărat în comun ingredientele și atunci le-am dat fiecarei gospodine. Surpriza a fost că nu seamănă plăcintă cu plăcintă și mă întreba de ce și am zis, da, nu seamănă pentru că fiecare a făcut cu sufletul ei și fiecare a pus o mână de zahăr mai mult sau mai puțin și atunci se simte gust, dar se simte mâna omului darnic și mâna omului care vrea să facă ceva pentru ceilalți. Mulțumim tare mult și vă așteptăm la noi!